94, după ce am făcut câteva călătorii în Germania, m-am decis că ar fi o idee bună să fac ferestre așa frumoase cum erau acolo. Pe vremea aceea erau acele ferestre ceaușiste, toate blocurile cu ferestre de lemn, prin care trăgea curentul. Așa a pornit ideea. Niciodată nu ne-am propus să devenim ce suntem astăzi și nici astăzi nu ne propunem să devenim ceva anume. Încercăm să fim astăzi mai buni ca ieri și mâine mai buni decât azi. Noi ca firmă și ca oameni parcurgem un proces evolutiv. Prin urmare, tot timpul ne-am dezvoltat că am dorit acest lucru, să ne perfecționăm în ceea ce facem. Acum asistăm la un punct care definește un sfârșit și un nou început. Noi am avut 3 locații. În noua locație marcăm o piatră de hotar, trecem granița dincolo la un alt nivel. Mediul de lucru este cu totul altul, iar din punct de vedere al calității produselor aveam o mare problemă dincolo. Țineam profilele în curte. Probabil suntem printre puținele firme de ferestre care își țin acum profilele în interior. Deci așa am făcut hala și am alocat spațiu ca să ținem profilele în interiorul halei. Pentru că odată ce desfaci un palet de profile și îl consumi pe parcursul a 2, 3, 4 săptămâni sau luni, depinde de tipul de profil, și în timpul ăsta suflă vântul care poartă praf, acel praf se depune pe profile. Ori exigențele, cel puțin pentru Italia, unde noi exportăm cea mai mare parte din produsele noastre, sunt ridicate. Planul nostru este să ne extindem. Există terenul lângă, unde se va face următoarea hală identică ca suprafață în următorii câțiva ani de zile. Ne bucurăm de faptul că toți angajații din oraș ne-au urmat aici. Aici sunt tratați cu tot respectul și sunt foarte bine plătiți. Avem 120 de angajați acum și va trebui să avem un număr de 150 în final. Avem o cifră de afaceri de anul trecut 68 de milioane de lei. Anul ăsta sperăm să fie undeva similar sau deasupra. Această hală de producție, care însumează 10.000 de metri pătrați, cu birouri inclusiv, am investit 3 milioane de euro în utilajele noi. În general vorbim de utilaje sofisticate și de ultimă generație, care însumează circa 3 milioane de euro, care se adaugă la toate utilajele care le-am avut până acum.